Spionajul modern pare incredibil, dar este doar o copie palidă a tehnologiilor secrete construite în timpul războiului rece, când marile puteri testau limitele absolutului. Submarine căutate în adâncuri, radare uriașe care băteau cerul și prototipuri testate în locuri pe care lumea nici nu le putea localiza. Ideile de bază ale spionajului de astăzi vin din războiul rece, dar tehnologia disponibilă le-a dus la alt nivel. În timp ce planeta trăia cu frica unui război nuclear, superputerile au tocat sume colosale pe proiecte atât de ciudate, încât par inventate pentru un film science fiction. Și partea cea mai șocantă e că multe dintre ele au rămas ascunse sau au fost recunoscute abia după 10 de ani. Proiectul Azorian, tentativa CIA de a recupera un submarin sovietic de pe fundul oceanului. În 1968, submarinul sovietic K-129 s-a scufundat în Pacific, purtând armament nuclear. SUA au localizat epava și au pus la cale o operațiune secretă de proporții incredibile. O navă mascată în proiect civil, Hughes Glomar Explorer, construită pentru a ridica discret submarinul de la mare adâncime. Ridicarea n-a mers perfect, iar epava s-a rupt în timpul operațiunii, dar americanii au recuperat totuși o parte a submarinului și unele materiale de interes pentru serviciile de informații. Duga, radarul sovietic care a transformat semnalul radio într-un coșmar global. Tot în războiul rece, sovieticii au construit Duga, un sistem radar uriaș menit să detecteze lansările de rachete balistice. Semnalul său ritmic a fost auzit de radioamatori din mai multe țări și a primit porecla ciocănitoarea rusă. Nu era doar un zgomot ciudat, ci dovada că URSS încerca să vadă atacul nuclear înainte să fie prea târziu. Area 51, locul unde au fost testate avioanele care păreau invizibile. Groom Lake, în celebra Area 51, a devenit locul ideal pentru teste ultrasecrete ale unor aeronave experimentale americane. Acolo au fost testate unele dintre cele mai secrete aeronave americane, inclusiv prototipuri care au contribuit la dezvoltarea și validarea tehnologiei invizibilității radar. Nu a fost magie și nici o singură descoperire miraculoasă, ci ani întregi de teste, erori și programe clasificate care au schimbat definitiv aviația militară. Project Orion, nava spațială propulsată de explozii nucleare controlate. În anii 50 și 60, cercetătorii americani au venit cu una dintre cele mai nebunești idei din istoria explorării spațiului. O navă uriașă împinsă înainte de explozii nucleare controlate, declanșate în spatele ei. Proiectul a rămas la stadiul de concept și a fost abandonat din cauza problemelor politice, tehnice și de siguranță, dar arată cât de departe mergeau atunci ambițiile tehnologice. Ecranoplanele, monștri care zburau lipiți de suprafața mării. Uniunea Sovietică a uimit Occidentul cu ecranoplanele, aparate hibride între avion și navă, care se deplasau cu viteză mare, foarte aproape de suprafața apei. Profitau de efectul de sol pentru a pluti la altitudine mică și pentru a obține un profil de zbor spectaculos, greu de comparat cu orice altă mașinărie a vremii. Nu erau invizibile, dar erau suficient de bizare încât să pară desprinse din altă lume. De la submarinul ridicat din abisuri până la radarele care scanau orizontul și mașinile de zbor care sfidau logica, războiul rece a fost perioada în care știința, frica și secretomania au împins tehnologia la extrem. Urmărește canalul pentru alte documentare.